ziua, dragilor! Vă salut din Saxonia Inferioară, dintr-un orășel numit Worpswede, lângă Bremen, în Germania, bineînțeles. Până ajungem la prima destinație de astăzi, vă pot spune că a fost construită sau la construcția ei a ajutat Bernhard Höttger, același care a ajutat la construcția Bercherstraße din Bremen. Dacă nu ați văzut videoclipul, vă las aici link. Da, practic Höttger era cel cu capul și altcineva era cel cu banii și au lucrat împreună și au construit diverse clădiri, inclusiv aceasta pe care o veți vedea acum în curând, plus multe alte case în Worpswede și această faimoasă Bercherstraße din Bremen cu legături cu Hitler. Acum am ajuns la prima oprire pe ziua de astăzi, Niedersachsenstein. Inițial fusese construită ca un monument al câștigătorilor războiului, primului război mondial, însă pe de o parte Germania a pierdut acest război și pe de altă parte creatorul acestei clădiri a devenit pacifist după terminarea războiului. Ne să dăm o tură de jur împrejur. A devenit pacifist și acesta, de fapt, într-un monument al învingătorilor, a devenit un monument al păcii. Pe aici e închis pe la spate. Ar fi trebuit să se poată urca sus, dar nu se poate. Nu arată tocmai bine sau tocmai cum ar trebui să arate acest monument, de fapt. Necesită reparații. Iar toate aceste pietre pe care le vedeți sunt în memoria celor din zonă de aici care au căzut în timpul războiului, cu numele și data în care au decedat. Iar aceste pietre se găsesc de jur împrejurul monumentului. Da, proiectul are nevoie de ceva restaurări, după cum vedeți în detaliu. Aici se vede că scrie Niedersachsenstein, jos mai era un înscris care abia se distinge, de fapt. E un citat din Biblie. Destul de impunătoare clădire. Dar da, pe aici nu se poate urca, din păcate este blocat cu gardul. Ar fi fost acele scări și urca până la balconaș, însă de data aceasta nu e posibil. O istorie pe foarte scurtă a acestui orășel. El datează încă din anii 1200 ca sat, însă abia la finalul secolului al XIX-lea a început să mai crească în populație. Totul a plecat de la un student care a cunoscut o fată în altă zonă a Germaniei, iar familia fetei avea casă de vară sau casă de vacanță aici în Worpswede, astfel că acest student a început să-și petreacă vacanțele de vară în această localitate. Iar când a terminat cu studenția, el s-a mutat de tot aici, a atras cu el alți artiști, el fiind și el artist, și așa s-a întemeiat această colonie a artiștilor, practic. Și această colonie este populară până astăzi, mulți artiști și-au aici domiciliul. Orașul în sine are sub 10.000 de locuitori, însă mulți din aceștia sunt, nu vreau să zic experți, dar
cunoscători ai artei în oricare domeniu, ar fi pictură, sculptură, poezie, diverse. Într-acolo ne îndreptăm în zona mai împădurită. Aici am luat eu o scurtătură așa și pare că sunt un câmp, dar vă promit că sătucul devine, sau orășelul, de fapt, să nu-l insult, devine puțin mai umbrit și puțin mai interesant decât aceste câmpuri. Următoarea destinație, următoarea destinație în nemțește se spune Käseglocke, clopoțelul de brânză. Iar asta este datorită formei, este o casă și datorită acestei forme, practic, nu știu dacă în România chiar se poartă așa, dar normal brânza se pune pe o farfurie sau un platou și deasupra se acoperă ca o cupolă. Iar asta e clopoțelul sau clopotul de brânză. Să văd dacă găsesc o poză, o pun aici, în colț. Iar această casă, practic, a fost construită nu intenționat. Bine, așa au fost planurile. Planurile se știau că sunt în forma asta, dar nimeni nu s-a gândit dinainte că o să fie poreclită clopoțelul de brânză. Însă, după ce a fost construită, cei din sat de aici, din oraș, i-au dat acest nume. Cum vă spuneam, am ieșit de la soare și chiar dacă e nordul Germaniei, să știți că este cald. Încă nu m-au trecut respirațiile în stilul clasic cu trai stambăț, dar nici mult nu mai am și sper să găsesc, dacă nu vreau să intru la cineva în curte, sper să găsesc casa cu care era casa cu clopoțel. Să găsesc Käseglocke. Da, era să intru, cred că la cineva în curte. E destul de băgată blat. Încă sunt câmpurile în partea aceea de unde am venit. Ia. Arată promițător, dar încă am puțin dubii. Aici să fie. Oare? Să vedem. Nu cred că m-am băgat cum trebuie, însă am găsit o pisicuță neagră la baza copacului. Asta ca să mă iertați că v-am pierdut un minut de viață. Ne găsim de la fața locului, de la Käseglocke. Deci m-am întors până la strada asta, aleea asta mai principală. Și acum văd semnul din nou, că de fapt pe aici este. Așa că o iau înapoi la vale. Și merg. Și poate o găsi ce caut. Deci dacă ați crezut că cu trai stambăț se dă bătut așa de ușor, probabil sunteți destul de noi pe canal, ceea ce nu e nicio problemă. Bun, bine ați venit. Aici este Käseglocke. Dar stați liniștiți că ajung și mai aproape, îi dau înconjurul aici gardului. Și vă arăt acest iglu mai de aproape. Așa. Opa. E cu intrare. Știu că e un muzeu înăuntru, dar din câte am înțeles e închis astăzi, deci sper să fie intrarea gratis măcar în curte. Din nou, pe foarte scurt, povestea acestei case. Ea trebuia să fie construită și expusă la un târg undeva în Germania Centrală, în Magdeburg, în 1891, însă nu a fost niciodată construită, iar
În anul 1896, un rezident local, bineînțeles un artist, a dat peste planurile acestei case și a decis să le pună în aplicare și să construiască casa. Ia mult timp după moartea deținătorului, mult timp casa a fost, nu s-a știut de ea și abia prin a doua jumătate a secolului trecut oarecum s-a redescoperit, a fost restaurată și acum o puteți vedea la fel cum o văd și eu, cu această formă interesantă, să zic așa. Nu știu despre voi, dar eu, dacă tot sunt aici, nu mă risc și am înțeles că trebuie să pun mâna pe burta cuiva ca să am noroc. Și dacă nu, bănuiesc prin excludere, nu? Dacă nu, o să am ghinion. Așa că nu mă risc și haideți să frecăm niște statui. Nu pe ăștia, că ăștia arată o leacă dubios. Și nici asta care nu știu ce e, dar n-are cap. Făcută de, cum v-am spus, al nostru Bernard Höttger. Însă, ce am găsit noi în față? Nu dau seama dacă domnul râde în hohote, așa cred, da. Uitați-vă, ce voios e el, ținându-se de burtă. Și asta trebuie să fac și eu, să îi frec burtica ca să am noroc. Mă așteptam să fie mai fină, dar poate că lumea nu știe de această superstiție. Da. Gata, acum pot dormi liniștit la noapte, i-am frecat burta lui Buddha. Știu că nu o să mi se întâmple nimic rău. Sau poate o să mi se întâmple ceva bun. Mă mai plimb. Orașul este împânzit de astfel de mici sculpturi, statui, statuete peste tot. Eu sincer cam am terminat cu vorbăria. Mă mai plimb prin oraș. Vă invit, bineînțeles, și pe dumneavoastră să mai explorați puțin cu mine. Și la final, din nou, mi s-a spus că neapărat trebuie să mănânc ceva anume. Nu stric surpriza, dar vă arăt la sfârșit ce mănânc. Gata, aici încheie episodul de astăzi.
cu o înghețată, de la Ice Cafe Dolomiti. Ați văzut ce coadă era. Deci cine mi-a recomandat nu vorbea prostii și mi-a pus să mă satur și nu curgă pe mine mai degrabă. Da. Așadar, mulțumesc că ați fost alături de mine. Sper că v-a plăcut această vizită în acest oraș mai puțin cunoscut din Germania. Dați like, lăsați un comentariu cu orice vreți voi, dați subscribe dacă vreți să mai vedeți și alte videoclipuri imediat după ce le postez. Vă las acum să mă bucur de înghețată, că se topește, v-am spus că e cam cald. Și ne vedem în curând la Cu Trai Stă în Beț.